e doar un service auto. Asta am auzit în ultimii ani non-stop din partea unor oameni care nu ne-au întâlnit în viața lor. Da, e doar un service auto pentru voi, poate. Pentru noi, e mult mai mult de atât. E locul în care venim zi de zi și facem ceea ce iubim cel mai mult, să avem mașini în jurul nostru. E locul unde ne punem mintea la contribuție să identificăm tot felul de probleme. E locul unde râdem, plângem, găsim liniște când avem nevoie, respirăm ușureț când pornește un motor după 2 săptămâni de muncă și e locul unde reușim să aducem un zâmbet pe fețele voastre. Crearea unei echipe nu e un lucru simplu. Oamenii sunt obișnuiți să fie individualiști. Din cauza lipsei de încredere în alți oameni, facem chestii singuri, pe cont propriu, alegem să plecăm din țară și să sacrificăm niște ani buni din viață. Ne place mult și ideea de apartenență, dar trebuie să fie ceva solid, un loc cu oameni cu aceleași credințe și valori morale, oameni buni, corecți, pricepuți, sinceri, oameni dispuși să se schimbe și să ia decizii grele uneori, care ar pune tot timpul echipa pe primul loc și niciodată pe ei înșiși. După 18 ani de muncă, sunt mândru că am reușit în sfârșit să construiesc o echipă mică, dar al dracu de puternică și unită. Nivelul de risc pe care mi l-am asumat în amenajarea acestei locații e aberant, fiind un spațiu închiriat totuși. Însă echipa asta m-a inspirat enorm și merită o casă nouă. Când am planificat totul, am încercat să-mi imaginez atelierul perfect, cu cea mai bună echipare, cu cele mai noi echipamente și condiții care sunt departe de țara în care trăim. Vă promit că la finalul clipului o să le ia mintea razna băieților din echipă. Și dacă aveți încredere că o să fie ceva cu adevărat special, apăsați acum butoanele alea 2, pentru că v-am spus că avem planuri uriașe pentru anul ăsta. Chiar vrem să dăm o nouă față acestei industrii murdare și la propriu și la figurat. Ținând cont că muzica schimbă instant vibe-ul și din totdeauna am suferit la capitolul ăsta, avem o singură variantă. Aveți doar. Every challenge that I'm seeking to meet, I'm overcoming, steady grinding, keep my beat to the street. I keep my mind thinking wise, hoping better to keep rising high, go get it with the vision I see. I'm getting clever, yeah. Pentru toată lumea din echipă, nu cred că a fost simplu să stea 6, 7, 8 luni de zile cu gândul ăsta, oare cum o să arate, cum o să fie. Era destul de clar pentru toată lumea că standardele sunt destul de ridicate pentru locația asta, că ne dorim altceva, nu mai dorim genul ăla de service de colț, noi chiar eram la un colț în sfârșit. Și e ciudat, adică îmi dau seama, mă pun în locul lor și îmi dau seama că au stat în beznă foarte mult timp, din punctul ăsta de vedere. Pe de altă parte, eu în toată perioada asta am simțit așa nevoia să ajungem în punctul în care ei să vadă odată locația și să, efectiv, să se așeze lucrurile și să nu mai fie haosul ăsta care s-a creat atâta timp. Unde ați mai văzut tehnica asta așa? Pentru că suntem inapți și nu am luat și noi niște cipici. Sincer, prima dată când am intrat am crezut că e fleșcă și gen când pui mâna este fix sticlă. Revenim cu stratul 2. Și acum un mic rezumat a ceea ce urmează să se întâmple de la începutul anului, de acum de pe 8 ianuarie, când mai mult ca sigur vor veni toate echipele. Lucrurile se leagă foarte mult pas cu pas, una după alta, în felul următor. Vedeți unitățile de climatizare peste tot prin hală, asta de la Samsung. Între ele va veni o tubulatură complexă. Deasupra fiecărui elevator va veni un corp de iluminat care va semăna cu cadranele astea de jos. Noi nu putem veni cu ele pentru că dacă le punem, nu o să mai fie loc pentru tubulatură. Deci întâi trebuie să punem tubulatura, după aceea se montează toate corpurile de iluminat deasupra fiecărui elevator și înainte de asta am fi vrut să punem de fapt bancurile de lucru pe toată lungimea spațiului, dar nu le putem pune pentru că nu putem trece cu schela ca să montăm corpurile de iluminat. Deci se leagă toate una de alta
Nu prea avem altă soluție decât să urmăm pașii și să sperăm că o să se lege lucrurile ca să dăm drumul cât mai repede. Primim între timp mail-uri balamuc de la voi și întrebări pe toate platformele. Când începeți, vreau să aduc mașina, vreau să dreg. Ne dorim și noi, dar nu putem să începem fără să avem scule și totul funcțional, climatizarea, iluminarea și totul. Mai durează un pic, sperăm să se lege cât se poate de bine în zilele următoare. Sistemul de climatizare e ceva absolut genial, dar vi-l prezentăm noi cât de curând. Însă nu ne-am putut abține și am luat toate electrocasnicele tot de la Samsung. Au trecut câteva zile de când n-am mai filmat pe aici, pentru că nu m-am simțit extraordinar de bine. Probabil auziți din voce și vă povestesc imediat ce s-a mai întâmplat. Bun, de la ultimele cadre, se pare că a venit mobilierul care arată genial. Mamă, cât de mișto arată culoarea! E incredibil, arată ca în randări, începe să arate spațiu exact ca în randări. Bine, acum pare o scenă din Dexter. Deci o parte din mobilier deja există. Mamă, cât de bine arată. Nu mă uit în continuu la partea superioară, pentru că e tot închis la culoare și arată super frumos. Adică e blenduit cumva. Mega tare. În principiu mai sunt 2 săptămâni și noi ar trebui să începem. Nu pare posibil încă. Ne-a venit o mică flotă de la oamenii ăștia de la Kercher. Dacă mai țineți minte, în cadrele anterioare mă chinuiam eu cu o mătură, dar spațiul ăsta, dacă vrei să-l întreții așa cum ar merita, nu prea o faci cu mătura. Bine, sunt multe chestii interesante și o să le vedeți pe parcursul anului, însă trebuie neapărat să facem primul test unei jucării mai măricele. Deci am pornit mașinuța asta. Mi-a rămas ceva în minte de la oamenii de la Kercher când am stat de vorbă cu ei și mi-au zis așa: la toate echipamentele noastre unde sunt chestii galbene, acolo e ceva de funcționalitate. Și am zis, hai că reușesc să-i dau de cap, că vreau să vă arăt și vouă. Faza e că oriunde vedeți o chestie galbenă, se întâmplă ceva. Deci, în asta se pune soluție. Soluția se bagă aici. Aici e rezervorul de apă curată și practic pe parcurs, după ce se spală, soluția murdară se strânge aici. Aici am dat-o, doar am trecut o singură dată așa cu mașinuța, deci este incredibil, ușor de folosit. Mai e o săptămână de lucru până când ar trebui să dăm drumul și după ce s-a vopsit și așa, vă dați seama că toată lumea a luat în picioare, toată mizeria aia și s-a făcut pământ, cu resturi de vopsea, cu nu știu ce, cu nu știu cum. Puțin mai devreme aici nu se mai vedea nimic pe jos, deci nu mai existau zigzagurile astea, era nenorocire. Că s-a încărcat. Ce e tare la mașinuțe e că vine cu baterie litiu-ion, care se încarcă foarte repede, poate fi folosită pe mai multe tipuri de pardoseală prin simpla schimbare a perii și alegerea detergentului potrivit pentru aceasta și are și funcția Eco, unde efectiv consumă mai puțin energie și detergent. Linkul cu toate specificațiile mașinuței îl găsiți jos în descrierea clipului. Nu știu cum ne-am nimerit noi alături de toți oamenii ăștia cu care am lucrat în proiectul ăsta. E puțin spus că toată lumea și-a bătut capul. Cei de la Hype au venit cu niște idei foarte clare, pe care poate la început nu le-am înțeles exact, dar pe parcurs erau foarte clare. Oamenii cu electric au făcut o treabă incredibilă. Corpurile de iluminat pe care le-am luat de la Design Radar sunt dumnezeiești, e puțin spus, și o să vedeți imediat. Însă, pentru fiecare corp de iluminat au trebuit puse, cred că vreo 10 sau 12 șufe, care trebuiau aliniate la milimetru, efectiv la milimetru. Domnul Sandu, care a condus echipa de electrică, efectiv a venit într-o zi să-mi spună că are o mică problemă, a venit așa dezamăgit și mi-a zis: domn Bogdan, avem o problemă. La unele dintre corpuri de pe partea stângă, dacă mi-aduc bine aminte, ne ducem așa cu 2 cm. Ca să înțelegeți, corpurile de iluminat sunt la vreo 4 metri și ceva. Și omul mi-a zis că se duce cu 2 cm mai într-o parte. Ideea e că n-aș fi știut niciodată de aia 2 cm, dar a ținut să-mi zică lucrul ăsta, pentru că a contat foarte mult pentru el acea precizie. După ce au lucrat câteva zile, au montat de probă primul corp de iluminat, toate corpurile luate de la Design Radar, și au montat primul corp de iluminat și, mor de curiozitate, nu l-am văzut, e reacția: hai să intrăm așa și ne uităm împreună. Mamă, cât de tare arată aici, nebun, nu cred! Hai mă, arată-le și lor, lasă-mă pe mine. Bă, real, chiar n-am cuvinte, pentru că e foarte greu să te aștepți să iasă unul la unul cu randarea.
pentru că randările sunt niște medii controlate, să zic așa, adică și n-ai cum să te aștepți realitatea să fie acolo, e o simulare, dar bă, sunteți de pun la cap, eu n-am cuvinte, n-am... Și e una abia montată. A venit în sfârșit momentul când pot să zic că mai avem 2 zile până la primul reveal. Zic primul reveal pentru că primul reveal îl vor avea chiar băieții din echipă. Nimeni n-a văzut până acum hala, habar n-are cum arată și abia aștept să vină, să vadă și sincer să ne apucăm de treabă într-un mod parțial, să zic așa. Recepția încă nu e gata, bucătăria încă nu e gata, vestiarul nu e gata, doar că trebuie să pornim. În începutul acestui clip voiam să vă zic, după probabil jumătate de an, aproape zi de zi în șantier aici, cât de mult am ajuns să-i apreciez pe oamenii care lucrează pe șantier. Dacă în servisuri, în industria noastră nu e ușor și sunt momente în care mai lucrezi în frig, te mai trage curentul, de exemplu în unele vulcanizări am văzut că se mai lucrează pe afară și nu e ușor, în șantier e altă discuție complet, credeți-mă. Oamenii lucrează în frig, în praf, în condiții de iluminare slabă până când vin sursele de iluminat. Depinde de fiecare șantier. Băi, este o muncă titanică, vă jur. Și văzându-i pe oamenii ăștia cât de implicați au fost cu toții, am avut momentul ăsta în care am vrut să menționez treaba asta, că apreciez enorm munca asta și o văd total diferit după lunile astea petrecute aici. Hai să dăm o tură prin service să vedeți în ce situație suntem cu 2 zile înainte de lansarea oficială, să zicem așa. Așa, avem deja corpul ăsta de mobilier pe care cred că l-ați văzut deja în câteva cadre. Boxele deja sunt montate în majoritatea. Băieții de la Beta s-au apucat să monteze bancurile de lucru. Lucrează aici intens și la tablouri. Deci lasă-l mai mult că s-ar putea să fie... Păi da, știi că îl băgăm așa. Unde e asta? Păi da, la Isavian Mobil, știi? Hai că băgăm mai lung. Dă-i 1,5 metru, că s-ar putea să nu ne ajungă și după aia să nu ajungă. Domnul Sandu, când mai aprindem niște lumini? De mâine, începând de mâine. De mâine? Sigur. De mâine, sigur. Bun. Deci momentan avem corpul ăla pe care cred că l-ați Nu l-au scos băieții, dar nu știu de ce. Dar începând de mâine eu îi trag la montaj cu băieții. Acum am fixat și șufele. Deci le pregătiți și mâine Exact. sperați să le executați. Da. Depinde câte. De mâine începem și aprindem. Da, Nu știu, 3, 5. Câte se poate. Câte se La poate. masă. Domnul Bogdan are aici mici retușuri de făcut. Vă salut cu respect. Domnul Bogdan, întâmplător, este și urmăritor al canalului, așa e? Da, așa este. Și tare, m-am bucurat super mult să aud asta, că Chiar mi-a făcut plăcere când am auzit că vin aici. mă bucur super mult. Că na, șansele erau mici să se nimerească oameni care chiar urmăresc canalul, dar Bogdan e unul dintre ei. Mulțumim mult de tot pentru... Și Bogdan a înțeles că e un pic nevoie de să rezolvăm câteva mici problemuțe aici, pe ultima 100 de Retușuri. metri. Mai sunt câteva retușuri. Mai sunt câteva retușuri, că după aia vom veni cu bancurile și va fi mai greu de accesat. Da. Gata, te lăsăm aici la treabă. Cam așa s-a ocupat domnul Sandu de reglaje. Mi-a tot zis că avem o problemă cu 1 centimetru, cu 1 milimetru, cu 5 cm, cu 2 cm, ținând cont că corpurile de iluminat trebuie să copieze perfect cadranele făcute de băieții de la Sprint. Să-l chem pe băiatul cu gunoi. 2 secunde să vi-l prezint. Gata, îl vedeți. Trebuie să facem cumva să dispară asta de aici, că nu mai au oameni ăștia cum se miște. Hai să vedem, să facem o schemă mai rapidă. Gata, s-a rezolvat. De fapt, stai că... Acum s-a rezolvat. Fiți amabil o întrebare. O turbină de 1.9. Unde se poate găsi? La dezmembrări. Bă, vagabondule, zi-mă!
La mine. Se trebuie TikTok mai bine să vadă niște conținut, zic, nu? TikTok, normal, acolo facem învățarea. Se pare că în pauzele de TikTok Exact. tot de jos. Tot la garaj. Tot la garaj. Ultimele zile până la marele reveal au fost extrem de grele, pentru că nu-mi doream să mai amânăm încă o dată. Reveal-ul locației trebuia să fie cu vreo lună, 2 în urmă, dar s-au întâmplat foarte multe chestii în șantier care au ținut lucrurile pe loc. Chestii pe care nimeni nu le putea controla până la urmă. Asta e cumva bandale care vine pe... Da, vine pe bancă acolo. Am înțeles. Ce trebuie. Deci eu nu pot să cred cum sunt. Tu ești nebun? Eu nu mai știu nici măcar diametru acum de la monitoare. Cred că e 27 și inițial m-am gândit să iau 24 și după aia îmi să fie un pic mai mare, 27. După care m-am gândit, bă, dacă iau mai mare, dar am zis, bă, E mare și 27. Păi nu, dar și ei mai trebuie să mai aibă spațiu pentru diverse chestii, Da, știi? categoric. Și ei cu monitorul alt spațiu. Acum încerc să mă gândesc înălțimea cum ar fi bine. Văd și oamenii cu ocazia asta, echipare inițială. Cred că am ales să fac toată nebunia asta pentru că pur și simplu simțeam că a venit momentul. Pentru că, în general, faci un pas de genul ăsta atunci când ești forțat cumva de împrejurări. 1. 4 elevatoare nu mai erau suficiente. 2. La capitolul parcare am suferit de-a lungul anilor. 3. Ne doream ceva mai luminos, mai curat și mai modern. Adică, practic, tot ce ne lipsea, consider că vine acum prin această nouă locație. Stai behind the scenes, așa? Asta se întâmplă la fiecare filmare. Noi n-am stabilit să facem asta, de fapt. Am fost forțat. Mai sunt multe de rezolvat într-un timp foarte scurt. Teoretic, reveal-ul trebuia să fie azi. Până azi am reușit, din cele 5 corpuri de iluminat de pe linia principală, să punem doar 4. Toate bancurile de lucru sunt pregătite, sunt formate deja. Și o să fie prize aici, monitorul, bandă LED la fiecare, unitățile în așa, cablurile trase și puse bancurile pe poziții. E nevoie de 6 oameni ca să mulți asta. Și să rămână ok. Sunt super multe chestii de făcut și rămâne numai o zi. Am o zi. Pe lângă tot ce s-a aliniat în hală, partea cea mai importantă și cea mai importantă, biroul motor. Băi, n-am avut timp. Creierul meu a programat totul, dar n-am reușit, n-a existat timp pentru tot. Practic, în toate stivele astea de Milwaukee, e echiparea fiecărui banc. Fiecare banc are echiparea lui, numai că probabil pare simplu, că v-ați gândit că una din fiecare puse, doar că ele sunt cumva amestecate unele dintre ele. Uite, arată-le că nu sunt, că sunt pe treaba mea. Aici sunt mai multe tipuri, acolo sunt mai multe tipuri, aici sunt mai multe tipuri. Nu mai e timp să le mai organizăm frumos. Vedem cum facem, ca la Crăciun, te-ai trezit de dimineață și... Și acum, hai să vedem ce părere au băieții. În primul rând voiam să vă mulțumesc pentru răbdare, că a fost ceva răbdare, să zic așa, că tot... Și dezamăgiri, că auzeați, bă, a găsit Bogdan spațiu. Nu știe aia, picat. N-am mai răspuns la telefon sau diverse căcaturi. Pentru răbdare, pentru încredere, vreau să vă mulțumesc și pentru tot ce faceți în fiecare zi. O mare parte din ce o să vedeți aici, mare parte se datorează vouă,
tuturor lucrurilor pe care le facem în fiecare zi. Bă, cu alte cuvinte, m-ați inspirat enorm să fac spațiul ăsta, pe bune, pentru că v-am cerut părerea, cred că nu e unul pe care să nu-l fi întrebat, bă, cum zici cu bancurile alea acolo, cum zici, cu partea aia de nu știu ce, cum zici, cu cealaltă, cu încadrarea, cu sculele, cu tot ce am vorbit, cu iluminarea, cu tot. Și sper că o să fie cât de cât pe măsura așteptărilor. Și motul, vino cu ace. Vino cu ace că ai pliculețe. 2025-2026 are pliculețe. Bă, nu mă țineți de mână, haideți, fiți atenți. Am intrat primul! Vino cu ace. A adus Dan piano. Avem lumină... A adus Dan piano. Bogdane? Nu știu pe ce să pun mâna. Arată tot, ești prost! Alex! Doamne! Cu folie. Bine ai venit acasă! Hai, Vito! Hai, frate, hai! Ce faci? În ultimele 4 zile sau 5 zile m-am tot dus la service, să-i dau de mâncare la locația veche. De fiecare dată avea un comportament ciudat. Îi dăteam, începea să se freca, se întorcea, simțea ceva, că ziceam o singură persoană și foarte rar și se comporta foarte, foarte ciudat. Și acum cred că se simte și ea, că ne vede pe toți și așa, cred că simte și ea că e din nou la service. Da, tată. Altceva? Dragoș! Avem pentru Mazda. Bă, nu mă uitați! Atâta merge. Mai ai? Aici e toaleta, băieți, dacă vreți. Nu are nicio glumă. Momentan aici e. E ok? E acceptabil? E bombă, nu că e ok, e acceptabil, e bombă. Știi ce o să lucrăm noi? Dar în momentul în care s-au prins luminile am rămas efectiv fără cuvinte. Adică mi se pare că before and after, locația veche, locația nouă e absolut incomparabil. O să ne dea cu tot altă stare, că nu o să fim aici în fiecare zi, sunt convins. Și abia aștept să începem treaba. A depășit așteptările, clar. Sunt multe chestii de care momentan 100% nu ne dăm seama. Adică nu le realizăm, nu înțelegem tot. Dar în momentul în care începi și te lovești de toate, o să zici, mamă, ce bine e asta, mamă, ce bine e asta. Adică am văzut foarte multe chestii interesante. Mi-e foarte greu să le pun pe toate la un loc, să mi le imaginez pe toate, dar cred că în timp ce dăm din mâini, o să fie ok. Ținând cont că eram un pic mai vechi din gașca cu Bogdan, știu unde vrea să ajungă Bogdan și mă bucur că a reușit să ajungă în linia asta cu serviciul și mă așteptam, sincer, să fie ceva bombă și mișto. Bravo, Bogdan! Super! Bravo vouă! Și nouă, bineînțeles, dar na, știi cum e, putea să nu fie dacă nu era el. 4 ani de zile aud, în 6 luni ne mutăm, într-un an ne mutăm, locație nouă, caut, am găsit, mă duc să văd și acum mă așteptam să fie ok, dar nu e ok. E mult mai bine decât ok. Mă așteptam la un service super modern, super... Dar n-am mai văzut niciodată, n-am mai intrat într-un service nou, tot la nivelul ăsta și nu puteam nici măcar să-mi imaginez, doar ce am văzut pe internet și sunt fericit, îți dai seama, și mai ales că o să am și un loc aici, undeva în serviciul ăsta și nu o să fie doar serviciul ăla pe care l-am văzut, o să fie serviciul nostru, nu știu. Și asta e de 10 ori mai mișto. Nu știu ce să zic, jur că nu știu ce să zic. Alt nivel, nu știu. Nu mai e San Andreas GTA 6. Nu știu, ceva de genul, mă abar n-am. Te așteptai la asta? Foarte tare. La nivelul ăsta nu. Mă așteptam să fie ceva mai nou, cu niște scule puțin mai noi și ce mai aveam noi vechi curățate și așa. Dar ce e aici, nu știu, eu încă nu realizez, adică nu mă văd. Nu că nu mă văd. Mă văd și mi-aș dori să lucrez la bancurile astea, dar nu pot să realizez încă că se întâmplă chestia asta. Nu promit că o să stai aici, dar fugi. Haide.
sau fă cum vrei tu. Așa. Cum ți se pare? Peste așteptări. Odată și diferit față de cum îmi imaginam eu, dar diferit în sensul bun. Adică, nu știu, pare totul foarte, foarte organizat cumva. Adică, în mintea mea nu se găseau soluții la multe chestii care cumva pare că sunt deja gândite, rezolvate, încadrate, totul e mega gândit și îmi place mult. Și cum arată și cum e organizat totul, cum sunt bancurile, cum abia aștept să începem să ne acomodăm și să punem totul în practică, să începem să reparăm la mașini și să încercăm să și ținem la fel de curat și să rămână mereu. Reacția pe care am avut-o noi să o aibă toți oamenii care intră în hală. De fiecare dată când intră cineva, zic, wow, ce tare e la băieți sau ce mișto e lumina, nu știu, și totul e foarte, foarte tare. Tot proiectul n-a făcut niciun compromis nicăieri. Acolo unde am avut o nebunie în minte, am făcut-o. Acolo unde am vrut o anumită lumină, am pus-o. Acolo unde am vrut o anumită culoare, o nuanță de culoare, am pus-o. Și acolo unde am vrut un anumit tip de material și, nu știu, mânere la mobilă, le-am pus exact pe alea. Mai băgat într-un film acum să mor. Da. Nu filmezi acum? Voi ați intrat aici să vă duceți la baie sau cum? Ești fără... Ce nu-i frumos afară, e cald, soare.